Sute de mii de români au rămas fără energie electrică în sud-estul țării. Ministrul Energiei Sebastian Burduja spune că oamenii afectați ar putea rămâne fără energie electrică cel puțin încă două zile, întrucât condițiile de pe teren sunt aproape imposibile. Ca urmare a fenomenelor meteo, pe durata codului portocaliu, autoritățile au gestionat numeroase intervenții pentru a restabili alimentarea cu energie electrică. Deși numărul celor afectați crește, ministrul energiei, Sebastian Burduja, anunță că intervențiile vor fi pe alocuri amânate de condițiile meteo încă extreme. Problemele sunt locale și ele nu sunt deloc ușoare. Ai vânt de 90-100 de kilometri pe oră, vizibilitate spre zero, viscol, deci cod roșu. Înseamnă în general să te duci pe un câmp, în locuri greu accesibile oricum ar fi, pe un drum care poate încă n-a putut fi dezăpezit și acolo să te urci pe un stâlp la mare înălțime, în bătaia vântului și să repar ceea ce este de reparat. Ori omenește, astfel de intervenții nu se pot desfășura. Comandamentul energetic de iarnă nu are încă un termen până la care lucrurile vor reveni la normal. Când revenim la normal și este imposibil de dat un termen în momentul ăsta, termenul sigur că va depinde și de cum evoluează vremea și de gravitatea defecțiunilor constatate. Cele mai multe localități vor putea fi iar alimentate cu energie electrică odată cu îmbunătățirea condițiilor meteo. Îi rugăm pe românii afectați și sunt în continuare, din păcate, peste 300.000 de puncte de consum, după cum se spune, afectate, să mai aibă răbdare pentru că facem efectiv tot ceea ce se omenește posibil. Sunt peste 175 de echipe de intervenție în teren, ceea ce cred că e un nivel de mobilizare fără precedent. Pe măsură ce se remediază, se reporne sisteme, se repară aceste linii, vom vedea probabil în cursul zilei de mâine și cu atât mai mult poimine, tot mai mulți clienți care au din nou alimentare cu energie electrică.